Hei, salut la toți! Eu sunt Eva. Azi vom juca Craftsman. O joacă nouă pe care eu de mult am descoperit. E super, e ca și Minecraft-ul, pot să zic că e diferită. Dar o să încercăm să ajungem în Nether și toate alea. Adică, voi în comentarii să-mi scrieți dacă știți ce se face aici, dacă există End, Nether, în fine, astea din Minecraft. Ok. Eu mi-am făcut lume, mi-am început toate. O să mă duc, cred că, jos. În subsolul meu, să zic așa. Dar aici e subsolul oiților și găinușilor. Nu trebuie să-mi aduc foarte ca. Hai să vedem, găinușilor, voi aveți ouă? Câte? 4 ouă. Din 4 ouă ne nimeri așa un puiuț. Scuză-mă. N-a ieșit. Nu a ieșit nimeni. Ați rămas doar 4 micilor. În fine. Aici o să fie pentru fiecare în parte un loc la uite. La uite speciale. Să nu vă gândiți că pune uite din alea urâte sau în fine. Aici e zona lor. Aici eu am să... Pe toate am să le duc în partea asta. Iartă-mă, n-am vrut. O să le duc pe toate în partea asta. Fiecare va avea locul lui. Fiecare va avea iarba lui. Și tot așa mai departe. Iau de astea ce vor iarbă. Să mănânce. Am nevoie noi de mâncărică. Nu știu dacă avem mâncărică. Mai tot mă distrage ce sperange. Oleu, nu avem parcă nimic bun de mâncare. Ia uitați, avem până aici. Asta e cestul meu. Mai mâncam o bucățică. Așa, super. Mai rămâne o pâine. 4 pâini. Adică, aici e patul meu, ăla e patul lui Emi. Dacă vreți să continuăm cu Emi, seria și tot așa mai departe, să facem rol de toate, scrieți în comentarii. Ok. Eu nu am idee ce să fac, cred că am să-mi iau ouăle. Unde e foarfeca? Uitați-o. Și foarfeca. Nu știu ce pot să mai iau, adică dar cât să le mai fac acolo, să le prelucrez. Și atât. Și ca să mai facem rost de puiuți foarte ușor, le luăm semințe. Să luăm 4 să fie. Să luăm și niște fânt în caz că vrem. Unde e, mă, păianjenul? Da, pe aici. Dacă așa dus. Sper mai facem și aici. Sau le păstrez pentru mine. În fine, așa mergem jos. Așa mergem jos. Așa. O tundem, hai. Eu înțeleg că faci baie, dar tundem oile. Ok, voi sunteți săraci amărâtele. Așa, n-aveți baie în cap. Așa, cine a făcut ou e cel mai tare. Așa. Una dintre voi s-a făcut ouăle. Nu mai vezi niciun? Wow, oleu. Totuși n-a ieșit. Hai, semințe. Feed. Hai, faceți găini. Unde e găina mică? Uitați-o. Ok, eu le-am mai dat de mâncare, mă, și puiuciori. Uite, oul. Hai să vedem, iasă. Ups, le-a spart iarba, n-am vrut. Să mă iertați. Așa. Cine, mă? Cine?
cine vrea. Așa, ia uitați. Carda mea. În fine. Ia uitați, oițe, câte vreți. Eu zic că cam e timpul să le aduc. Adică să crească un pic încă iarba. Și pe care le aducem câte una. Mă duc să-mi aduc și niște picăxuri. Nu se poate, dragă. Dragă, tu nu știu dacă o să fii. O să pun doar câteva. Ți-am zis bine, doar câteva. Așa. Hai să luăm picăxurile de... Nu avem picăxuri. Cred că eu să fac la asta. Vedeți, aici e o grăduța noastră. Avem și noi un copăcel așa micuț. De statură micuță. Așa, 4 bucăți. Trebuie să ajung. 4 mulțimi la 2, 8. Și apoi să spunem, uite, da, și bețe. Luăm din al meu. 1, 2, 3. Super. Putem să facem un târn. Aoleu, am zis una și am făcut-o cu totul alta. 1, 2, 3. În fine, hai să ne luăm mai multe. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 picăxuri o să facem. Ne mai facem bețe, sigur. Pac. Putem. Ok, mai avem picăxuri. Super. Tac. Așa, tac. Punem lâna. Ne trebuie fânul la fel. Semințele la fel. Lemnul la fel. Lâna la fel. Și cam atât. Hai să mergem la oițe. Ne facem acolo o vilă. Ia oile mele cum stau. Restul care nu o să încapă aici le vom ucide. Deci, dați un like pentru ele. Ok. Cu vreun nimic. Uitați. Ui. Sper. Tot n-a ieșit nimic. Nimeni n-a ieșit că s-a obosit. Ok, hai să facem partea asta. Părăm torta. Să știți că o să găsim imediat o gaură în care e apă și eu se pare că n-am știut de așa ceva. Logic, am știut, dar nu v-am zis. Ce aveți, mai? Firele lor. Pac. Hai că e bun, a făcut eu acolo ceva. Așa, pământ. Punem așa. Ca să nu avem noi probleme. De să punem și tapța. Să luăm cu mâna tot pământul care îl avem aici. Mi se pare că e pământ. Și acum vezi zice că nu știu care e pământul. Ar trebui să vin mai des la ele, că văd că fac numai prostii. Aba, fata mea. Ce, dă-i afară? Stai cu minte. Ieșim la anul afară. Pac! Ia uitați o oaie plină cu luna. Imediat o să avem din ce să facem. Ok, hai să facem și aici. Adică aici deja blocul ăsta nu ne trebuie. Norocul meu că le-am pus... Am bine că nu vine. Așa. Super. Aici imediat le voi aduce. Dacă nu mă înșel. Sau a făcut cineva un nou
Pe mai acolo. Așa e oaselor. Faceți numai ouă toată ziua. Aha. Mai are cineva? Nu are nimeni. Are? Dar de ce nu vreți ieșiți? Voi glumiți cu mine. Dar cineva a pus naiba să faceți atâtea ouă. Ok. Mă duc eu sus. Cred că se face seara. Deja e. Nu știu. Cred că bine. Ok, ne culcăm. După care vedem noi. Așa. Cred că ne va trebui un pic de fensuri și gard pe care eu l-am făcut. Și nu eu l-am luat. Încă parcă nu e încă nimeni. Ok, ha. Ce faci, mă? Haideți să facă iarbă, să fie super. Ok, de aici s-a făcut, de aici de ce nu vă faceți? Wow, ce mult spațiu va avea. Uite, logic noi o să-l facem încă de un bloc. Cine a făcut-o? Nimeni? Rău că n-ați făcut. Rău. Acum trebuie să spargem nisipul. Ce nisipul? Pământul. Cum să mergi pământul? Nu! Nu! E rău asta. Fac. Hai că e bun. Uite. Facem noi aici o șmecherie. Pac. Aoleu. Așa. Pac. Așa mai merge. Pac, pac. Nu fă de rușine. Așa. Pac. Super. Imediat vom închide clipul. Băi, eu zic că arată mișto. Nu, iar trebuie pământ să găsesc. De unde? Nu știu. Punem piatră. Super, iată așa. Deci cam atât a fost cu acest clip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share și un subscribe. Eu am să încerc să mă țin de cuvânt și să fac cât mai multe clipuri. Wow! Pa!